Au scos-o pe mama cu 3 copii pe peronul gării și au tras un foc de armă. A decedat fratele cel mic. Au început să moară. Au început să moară cine? Oamenii bătrâni, în primul rând, și copiii cei mici. – 28 iunie 1940 este o filă neagră în istoria neamului nostru românesc. În această zi, care a fost fatală pentru multe generații a poporului nostru, a venit cizma rusească și ne-a călcat pământul nostru. Îndată după anul 1940 s-au început marile deportări a poporului nostru. Primul val de deportări a fost în 1941. În 1941 au fost deportați preoții, jandarmii, avocații, primarii, toți cei care au colaborat cu puterea și cu organele române. A doilea val de deportare a fost în 1949. În 1949, sovietele au organizat pe teritoriul Basarabiei noastre colhozuri. Pentru a forma colhozuri le trebuiau pământuri, le trebuiau edificii unde să fie sovetele sătești, cărmuirile colhozurilor, grădinițele, școlile, punctele medicale. Toate acestea au fost luate de la populația băștinașă, de la oamenii gospodari înstăriți. Au luat pământurile și mult inventar agricol. A treilea val de deportare a fost în 1951. În 1951 a fost un val de deportări pe motive religioase. Părinții mei au fost deportați în anul 1949. Tatăl meu a fost învățător în satul Țahnăuț, raionul Rezina. În noaptea de 6 spre 7 iulie au venit noaptea, i-au luat pe familia noastră, asta tata, mama și cu 3 copii. 3 frați, cel mai mare avea 8 ani, a doilea, cel mai mare, Fiodor Ștefan, a doilea avea 4 ani și micuțul Alexandru, care avea 1 an și 2 luni. Familia noastră a fost dusă la gara Șoldănești, de unde să formau eșaloanele cu deportații pentru a pleca în Siberia. Când au ajuns la gara Șoldănești, acolo era o mare învălmășală, erau foarte mulți deportați, foarte multă lume și în această învălmășală două persoane au fugit de sub escortă.
În acest moment a fugit și tatăl meu. Pe cei doi care au încercat să fugă, i-au observat sentinelele și au tras câteva focuri de armă și i-au împușcat. După aceasta, ei au hotărât să facă verificarea cine sunt și cine nu, și în timpul verificării astea au depistat că tatăl meu lipsește. Au scos-o pe mama cu 3 copii pe perolul gării și au tras un foc de armă deasupra capetelor lor. Și au spus că dacă i-au spus un termen oricare, că dacă tata nu or să vină, or să fie împușcați. După ce a trecut termenul, tata nu a venit, i-au scos a doua oară și au tras un foc de armă la picioarele lor. Mama a înțeles atunci că vor fi împușcați, fiindcă le-au dat a 3-lea termen și au spus că a 3-lea termen va fi în țintă și familia noastră o petrece acolo nașa de cununie a părinților noștri. Mama a spus nașului de cununie, nașul Trocin, că să-l găsească pe tata, că or să fie împușcați ca niște câini. Nașul Trocin să vede că știa unde se ascunde tata, l-a dus și l-a găsit. Și tata, fiind conștient că va fi arestat, s-a întors, el a fost arestat și dus în regiunea Magadan. Mama cu 3 copii a fost dusă în regiunea Kurgan. Tata, când a intrat în pușcăria din regiunea Magadan, tata era un om foarte evlavios. Avea 3 cărți: Biblia, Psaltirea și Viața Sfinților. Și e clar că ei au făcut percheziții și au confiscat aceste cărți. Tata era om cărturar și tot timpul scrie plângeri la conducătorii Uniunii Sovietice, lui Stalin, Voroshilov, Bulganin. Toate aceste scrisori erau verificate, citite și în una din zile pe tata l-a chemat șeful pușcăriei de acolo, care era un colonel bătrân, un colonel din Izmail, regiunea Izmail, da? Și tata i-a povestit toată povestea lui, cum el a fost deportat. Cu ajutorul acestui colonel, tata a fost trimis din regiunea Magadan în regiunea Kurgan, acolo unde se găsea mama cu 3 copii. În timpul acesta a decedat fratele cel mic, Alexandru. A decedat de foame. Acolo autoritățile au organizat pentru femei o fermă, ca să fie un lucru mai ușor, fiindcă toată lumea era la tăiat pădurea.
Femeile lucrau la fermă, mulgeau vacile și tot laptele în fiecare zi era luat. În iarna anului 1950, toate produsele care le aveau oamenii care le-au luat cu dânsele se terminau. Medicamente nu erau oameni dezbrăcați. Și au început să moară. Au început să moară cine? Oamenii bătrâni, în primul rând, și copiii cei mici. Toți deportații s-au adresat mai de multe ori la șeful lagărului să le dă lapte pentru copii, fiindcă primeau câte 400 de grame de pâine pentru un adult și câte 200 de grame pentru un copil. Au refuzat. Într-o bună zi, femeile au venit, au mulți vacile, au împărțit laptele între dânsele și au plecat, ne lăsând niciun pic de lapte pentru a fi dat la stat. A doua zi dimineața, când s-au trezit, tot cătunul acela unde erau deportații era înconjurat de soldați și le-au spus că să intre, să mulgă vacile, dar dacă cineva încerca să iei vreun pic de lapte, vor fi împușcați. Femeile s-au adunat, s-au ridicat, au plecat fiecare la bordeile lor, că toți trăiau niște bordei, zemleanși, așa numite în limba rusă, și au luat copiii în brațe. Au venit în fața soldaților și au spus că împușcați-ne cu copiii în brațe. Asta e țelul vostru. Atunci, autoritățile, comandantul lagărului, a cedat, le-a împărțit la fiecare, le-a făcut câte o rație de lapte, le-a mărit rația de pâine și le-a dat voie ca să construiască casă. În primăvară, în anul 1951, toți deportații s-au construit acolo o casă. Noi am fost în regiunea Curgan până în 1956. În 1956, pe data de 21 septembrie, ne-am întors în Moldova, în satul Țahnos, raionul Rezină. Tata fiind un om foarte evlavios, primul lucru care l-a făcut, am fost botezat eu și un frate mai mic în prima duminică în biserica din satul Țahnos. Cea mai întipărită zi a fost ziua când ne-am întors în Moldova. Asta a fost o zi care o țin minte cu multe amănunte, fiindcă asta era ziua de 21 septembrie, în sat era hramul satului. Noi am venit la un frate de-a mamei,
unde s-au adunat toate neamurile. Fratele, mama trăia într-o parte a satului, dar de cealaltă parte apoi era casa care au trăit părinții mei și cu bunicii. Și în timpul când ne-am adunat acolo, eu atunci prima dată am gustat pere, mere, nuci, poamă. Fratele cel mai mare ne-a luat pe mine și pe a doilea frate și ne-am dus la casa părintească. Casa părintească era toată distrusă și pe tot terenul adiacent a casei erau gropi de silos, unde colhozul făcea furaj pentru vite. Pe urmă a venit acolo mama și cu tata și cu rudele. Mama a început a plânge. Eu nu putem înțelege de ce plânge mama și mama mi-a spus că asta e casa noastră. Iată așa, ne-am întors noi din Siberia. Care au fost condițiile de trai în Siberia? Când au ajuns în Siberia, cazat, așa, le-au dat la fiecare niște bordeie. Acolo erau un fost lagăr de pe timpul Rusiei țariste. Niște bordeie care aveau intrare și în pod aveau o ferestruică mică pentru unde pătrundea cu greu lumina. Erau plini de ploșniți și de păduchi. Era o mizerie strașnică, dar toți basarabenii noștri au făcut ordine, le-au dat cu var și acolo am trăit prima iarnă din 49 până în 50. De acum, în 50, toți s-au construit casă și fiecare avem casele lor. Noi avem o casă. Casele erau făcute din bârne și erau făcute din lampaci, dar pe din afară acoperite cu bârne. Noi avem o casă care avea 2 camere, avea o bucătărie și o baie era, fiindcă în cătunul acela erau numai deportați basarabeni, erau vreo 30-40 de familii din Basarabia și era o familie numai din Pribaltica. A fost greu să vă reintegrați în comunitate după ce ați revenit acasă? Nu ne-am integrat greu, pe noi ne-au primit în sat cu înțelegere. De ce? Fiindcă probabil că tata a fost învățător și îl știu cine este el și lumea ne-a primit cu bunăvoință. Ne-au ajutat de la început foarte mult
oamenii din sat. Au fost probleme, e clar, dar au fost probleme de acum mai târziu. Atunci când eu am intrat la învățătură, când la lucru am avut probleme, da. Deodată ne-am integrat foarte ușor. Noi vrem ca ceea ce a fost să nu se mai repete și despre toate greutățile, toate batjocura care au avut loc atunci față de poporul nostru, de înaintașii noștri, că au fost deportați oamenii gospodari, au fost deportați floarea poporului nostru, să nu se mai repete. Și despre toate acestea, oamenii știe toată lumea despre asta. Trebuie generațiile tinere să știe despre aceasta, fiindcă, cu părere de rău, la noi, necătând la ceea că rușii ne-au deportat, ne-au schinjuit, ne-au arestat, ne-au organizat foamete, o bună parte și astăzi din populația Republicii Moldova votează cu rușii și au o mare dragoste față de ruși. Mulțumesc foarte mult.